Bine ai venit la un nou test de cultură generală. Pășește în lumea miturilor și legendelor. Avem pentru tine un test cu 50 de întrebări despre mitologie. Rămâi până la final și vezi câte răspunsuri corecte știi, iar dacă îți place testul, nu uita să te abonezi și să ne dai un like. Cine era regele zeilor în mitologia greacă? Apollo, Hades sau Zeus? Zeus. Cine era zeul grec al mărilor, furtunilor și cutremurelor? Poseidon, Ares sau Apollo? Poseidon. Ce zeiță romană corespunde zeiței grecești Afrodita? Minerva, Venus sau Juno? Venus. În mitologia egipteană, cine era zeul soarelui? Ra, Anubis sau Tot? Ra. Care zeu din mitologia nordică, cunoscut pentru curajul său, era stăpânul tunetului și posesorul ciocanului magic Mjolnir? Loki, Freyr sau Thor? Thor. În legendele grecești, cum se numea creatura cu cap de taur și corp de om, care locuia în labirintul din Creta? Cerber, grifon sau minotaur? Minotaur. Care era numele miticului erou grec care l-a învins pe minotaur în labirint? Hercule, Perseu sau Tezeu? Tezeu. Cine era zeul egiptean al lumii de dincolo și al mumificării? Horus, Anubis sau Set? Anubis. Cine era mesagerul zeilor în mitologia greacă? Hermes, Cronos sau Pan? Hermes. Cine era fratele lui Zeus și zeul grecesc al lumii de dincolo, care domnea peste regatul morților? Apollo, Hades sau Set? Hades. Cine este eroul mitologic grec care a reușit să o învingă pe Meduza, gorgona cu păr format din șerpi vii? Perseu, Tezeu sau Hercule? Perseu. Ce zeiță din mitologia greacă era considerată protectoarea vânătorii, a naturii sălbatice și a animalelor? Artemis, Atena sau Demetra? Artemis. Cum se numește ființa mitologică zoomorfă, înfățișată ca un leu, culcat cu cap uman? Centaur, grifon sau sfinx? Se numește sfinx. În mitologia greacă, care erou a fost cunoscut pentru cele 12 munci eroice, printre care uciderea leului din Nemea? Hercule, Orfeu sau Juno? Hercule. Care era numele câinelui mitic cu 3 capete care păzea intrarea în lumea subpământeană greacă? Hidra, Cerber sau Harpia? Cerber. Cine era fratele lui Osiris în mitologia egipteană? Set, Anubis sau Horus? Set.
În credințele nordice, care era zeul înțelepciunii care și-a sacrificat un ochi pentru a obține cunoașterea absolută? Thor Odin sau Loki? Odin. Ce animal fantastic, reprezentat ca un cal cu un corn în frunte, este asociat cu puritatea și harul? Grifon, Pegas sau inorogul? Inorogul. În mitologia egipteană, cine era zeul cerului și al faraonilor? Osiris, Isis sau Horus? Horus. Cum se numește creatura mitologică ce avea mai multe capete, în locul cărora creșteau altele dacă erau tăiate? Himera, Hidra sau Apophis? Hidra. Cine era zeul grec al războiului? Zeus, Ares sau Marte? Ares. În mitologia romană, care zeu al războiului era echivalentul lui Ares din mitologia greacă? Vulcan, Mercur sau Marte? Marte. Care era numele miticului cal înaripat din mitologia greacă? Pegas, Chelpie sau Grifon? Pegas. În mitologia celtică, cum era numită zeița războiului și a morții, adesea asociată cu corbii și bătăliile sângeroase? Brigid, Morrigan sau Danu? Morrigan. În mitologia greacă, ce personaj a fost blestemat să poarte cerul pe umeri, fiind unul dintre titani? Prometeu, Cronos sau Atlas? Atlas. Cine era zeul grec al vinului, al festivității și al teatrului? Apollo, Hermes sau Dionis? Dionis. În mitologia nordică, ce nume are copacul uriaș care leagă cele 9 lumi și susține universul? Bifrost, Midgard sau Yggdrasil? Yggdrasil. Ce zeiță egipteană, soția lui Osiris, este asociată cu magia, maternitatea și renașterea? Bastet, Isis sau Sobek? Isis. În mitologia egipteană, cine era zeul haosului și al deșertului, cunoscut pentru conflictul său cu fratele său Osiris? Hathor, Balder sau Set? Set. Cine era zeița greacă a căminului și a familiei? Hestia, Artemis sau Hera? Hestia. Cine era centaurul înțelept care l-a instruit pe Ahile și alți eroi greci în arta luptelor și a medicinei? Pholus, Chiron sau Nessus? Chiron. În mitologia egipteană, cine era zeița pisicilor, a căminului și a fertilității? Maat, Hathor sau Bastet? Bastet. Care era numele miticului rege din Frigia care putea transforma tot ce atingea în aur? Oedip, Midas sau Nestor? Midas.
Care este zeița hindusă ce are mai multe brațe și apare de obicei călare pe un tigru sau un leu? Durga, Sarasvati sau Lakshmi? Durga. În mitologia japoneză, cine este zeița soarelui care este considerată strămoașa divină a familiei imperiale? Tsukuyomi, Amaterasu sau Susanoo? Amaterasu. Cine este zeul roman al vinului, echivalentul lui Dionis din mitologia greacă, asociat cu petrecerile și extazul? Cupidon, Diana sau Bacchus? Bacchus. În mitologia egipteană, cine era zeul crocodil, asociat cu fertilitatea și cu forțele naturii? Osiris, Sobek sau Anubis? Sobek. În mitologia egipteană, cine era zeița adevărului, legilor și moralității? Maat, Mut sau Neftis? Maat. Care era numele miticului erou grec care a condus expediția argonauților în căutarea lânii de aur? Ahile, Acheron sau Iason? Iason. În mitologia greacă, care era numele reginei amazoanelor ce era adesea menționată cu centura ei magică? Hipolita, Calipso sau Antiope? Hipolita. Care era numele miticului ciclop cu un singur ochi pe frunte, întâlnit de Ulise? Atlas, Polifem sau Prometeu? Polifem. Ce creatură mitologică avea cap de leu, trup de capră și coadă de șarpe? Tifon, Himera sau Echidna? Himera. În mitologia greacă, cine erau zeițele sorții care tăiau firul vieții, hotărând momentul morții fiecărui om? Moirele, eriniile sau harpiile? Moirele. În tradițiile africane Yoruba, cine este zeul fulgerului, al focului și al războiului? Ogun, Obatala sau Shango? Shango. Care divinitate hindusă, cu cap de elefant și corp uman, este adorată ca zeul înțelepciunii? Vishnu, Ganesha sau Hanuman? Ganesha. În credințele polineziene, cine este zeița vulcanilor și a focului, venerată în special în insulele Hawaii? Pele, Hina sau Moana? Pele. În mitologia hindusă, care zeitate cu 4 brațe este asociată cu timpul și mai ales ca distrugătorul tuturor lucrurilor, Brahma, Shiva sau Indra? Shiva. În mitologia inuită, care este zeița mării și a animalele marine și este adorată pentru a asigura vânătoarea reușită? Pinga, Nanook sau Sedna? Sedna. Cine este zeul chinezesc al longevității, adesea înfățișat ca un bărbat în vârstă cu o piersică a nemuririi? Shuxing, Mugong sau Hundun? Shuxing. În mitologia slavă, cum se numește spiritul apei sau al râurilor, uneori considerat binevoitor, alteori periculos? Kikimora, Domovoi sau Vodianoi?
Vodia Noi. Mulțumim pentru vizionare! Alege următoarea provocare și nu uita să te abonezi la canal și să scrii în comentarii la câte întrebări ai știut răspunsul.